Vă salut. Filmează? E că filmează. No. Am pornit pe Transalpina astăzi. Scurt. Să deschidem sezonul. N-auzit că o ieși ghiocei. Trebuie să mergem un pic să deschidem Transalpina, că mă zic că e un pic cald. Suntem în Pedrești, 8 martie 2026. Și mergem în sus. Aici, pe dreapta, trebuie să vin să-mi fac ITP-ul. Dar încă nu. Vedem care-i treaba. Vreme bună. Mașini multe deocamdată. Foarte multe mașini, PCA. Sper să nu fie așa multe mai sus. Ce să zic? Am așteptat mult să vină vremea asta. Să pot ieși un pic din, cred că 30 noiembrie, ultima tură de anul trecut. Nu știu, nu mă prea știu eu cu vlogurile, dar e minunat. E așa ceva să poți să te duci un pic pe Transalpina. Ceva de speriat. Lucrări noi aici în Sebeșel sau nu știu ce e aici. Avem unchiule, fă stânga aia odată. Ușor pe aici, pe la lucrările lui Domnic, că nu au făcut prea curat. Nu lucrat prea ordonat. Totuși mergem frumos. Lasă semnalizarea, unchiule, că te depășesc eu când vreau. Nu trebuie să-mi arăți tu că cum să treaba. Mergem frumos. Uite, domnul merge la Loman. Să încetinim. Ce tot atâtea depășiri, ce tot atâtea grabă. O să mergem frumos, vreme bună. Vedem ce găsim mai sus. Iată. Am ajuns la Tău, care e înghețat. Incredibil. Deci gheață pe Tău, frate. Uite. Nu știu cum se vede. Wow. Nu mă așteptam. Și chiar am vrut să zic frig. Nu este. Nu-i frig.
Mamă, câte gheață e pe tău. Am ajuns la Tău Bistra cu minim efort, frig deloc. Vedem mai departe un pic cum ne simțim. Uite gheocei, salut! Nu am văzut niciun gheocel până pe aici. Deci niciun gheocel nu era. Am văzut doi acum. Extraordinar, cum să nu fie? Nu a fost niciunul. Să mergem mai în sus sau să ne întoarcem? Ce ziceți? Ce ziceți, mă, oameni buni? Aici ai treabă dubioasă. E cam rece la... Ma. Ce ziceți, măi, oameni buni? Mergem frumos la deal, la stânga. Nu. Cum fac mai departe? Înnorat. Este înnorat. Dar nu pare că e de ploaie. Ce să zic? Echipament de ploaie unde? Că e în vacanță. Echipamentul l-a lăsat acasă. La pomul lăudat. Mai e și ud pe jos. Accesul interzis, auzi. Accesul interzis la hidrocentrală, am înțeles. Nu vrem să mergem la hidrocentrala Gâlceag. Un pic aici intrarea hidrocentrală. Deci am dat de zăpadă și nu vine să cred. Zăpadă pe marginea drumului. Ok. Mă tentează să merg să mănânc o plăcintă de la Oașa. Cum adică? Deci chiar mă tentează să iau o plăcintă de la Oașa și nu știu oare cum e până acolo. Deci zăpadă la... Nu, ușor atunci. Chiar ușor. Ne ducem pe aici, pe unde e ud. Ce zice kilometrajul? Lângește 101, Vârșea 40. Cât e până la Oașa, frate? Cât e de aici până la Oașa, cât e? Filmează sau
vorbesc singur. Nu știu ce să zic. Oare e mult de aici până la Oașa? Da. Ce să zic? Mai mergem, să mai stăm, să ne întoarcem. Ghiocei nu mai sunt. Asfaltul ud, umed, ud. Nu prea îmi place. Nu prea îmi place. E ud. Și rece. Serios că nu-mi place. Ia uite aici niște soare. Ia să mergem un pic în cer la soare, să vedem. Deci ori niște soare, mai mult nu se poate. Ce să facem? Nu. Ajungi prin niște zone de astea minunate. Nu știu, nu prea te... Bă, dar lăsați-le, mă, cu ATV-urile. De unde le scoateți? Hai că nu mai zic nimic. Nu văd de drone, vedem sus. Deci cred că filmează. Bă, oameni buni. Sunt aproape sus. Dar trece zăpadă mare pe aici. Bă. Nu știu, cred că m-am grăbit un pic, dar mă duc până mai, nu știu, 1 kilometru. Cred că. Bă, oameni buni, s-au întunecat? Mi frig? Vin mașini de la schi. Ai văzut? Mașină electrică, BYD. Bă, ea s-a dus la schi, bă, nu cu motoreta. Încet. Mai este un pic și ajung sus. Bă, dar... Bă, oameni buni. Ce zăpadă mare. Bine, pe marginea drumului, pe drum. Dar totuși. Bă. Bă.
lăsați-o ușor. Că nu e așa simplu să văd până aici sus. Uite, Toyota. Nu. Chiar foarte puțin mai este. Văd barajul deja. Dintre copaci. Dar băi frig. De ce să zic că nu-i frig? E frig, oameni buni. Sunt curios dacă mai sunt ghiocei acolo la sus. Sunt curios dacă sunt ghiocei acolo sus, că dacă posibil să-mi iau o bluză extra pe mine când ajung sus. Dar ghiocei, tată, dacă sunt curios. Aici sunt ultimele două curbe, numai încet. Să ajungem cu bine, că drumul înapoi e tot ăsta. Și acum îl știm. Bă, oameni buni, sper să facă ea plăcinte acolo, că dacă nu fac, îmi fac eu singur. Pizza, plăcintele de râs. Ia, să vedem cum se prezintă atmosfera. Mă, că e deschis la doamna. Mă, că e deschis la doamna, mă. Ui, mă, activitate aici, mă. Serioasă. Hai să mergem aici în față la oamenii ăștia. Ne plantăm și noi aici. Pe margine. Bă, oameni buni. Ia ui. Nu. Ai văzut? Dacă vrei să vii în iarnă. La Oașa. Uite la Oașa. Că vrei să vii la Oașa când e iarnă? Vii când e iarnă. Bă, băiatule. Am morțit un pic. Cam așa arată treaba. Ce vorbești, băiatule, aici? Și bucnă lacul. Bă, băiatule. Un pic de soare, nu? Am dus să iau o gogoașă de aia, că cred că e deschis acolo la unchiul. Hai, salut, vă salut, pa. Pachetarea, că e răcoare aici. Și facem cale întoarsă, că mai încolo nu avem ce vedea neapărat. Câțiva kilometri numai și închis drumul. Oficial. Neoficial ne mai gândim. Când vine și Daniel, colegul meu, poate facem o ieșire mai lungă.
deocamdată. Încălzire în ghidon și pornim înapoi. Frumos. Așa ne vedem. Ghiocei erau chiar cred că din zonă. Lăsăm pe ăștia să mă depășească, că n-am răbdare să merg pe aici cu viteză și n-am nici cam frig la ochi. Hai, vă duceți că eu am două roți, păi sunteți alte, aveți alte avantaje. Nu. Coborâm ușor de la așa. Am servit un langoș de la vecinii mei. Am aflat că-s din Sășciori. Super de treabă, langoș mai mult decât suficient, 17 lei, dar foarte mare, bogat, nu știu, bogat, brânză multă, foarte pofos așa, langoș ca la noi. Frumos dasterul. Nu comentăm nimic. Hai. Lăsăm oamenii să ne depășească. Pe mine nu mă deranjează. Asfaltul nu e așa prietenos. Suntem în martie, la început. Nu ne grăbim. Mergem către casă. Manșoanele astea cam fac ele ce pot. Chiar nu ne grăbim.
zăpadă mare în zona asta. E umbrită. E umbrită aproape toată ziua și da. Până una alta mergem tot așa ușor. A întâia, a doua nu mă deranjează. Asfaltul nu îi ce trebuie în perioada asta, deci nu ne bazăm pe el mai mult decât trebuie. Să lasă mă depășească, vin mașini din spate, nu-i plăcut să stea în spatele meu, nici pentru mine, nici pentru ei. Așa că o să lasă mă depășească când se apropie, bineînțeles. Ăsta se duce singur, fără să-i fac semn. După cum se vede, asta vreau să filmez și să se observe starea asfaltului. Dacă tot merg așa încet, continuă degradare. Nu știu, nu. Poate e normal, poate nu. Dar nu știu, parcă se fărămițează ca și biscuiții. Urât aici, o mizerie. Mizerie aici. Stropesc motorul. Acum parcă a început să se mai rădească zăpada și să încălzească manșoanele, ceea ce e super, super, super. E super, super, super. Oamenii la izvor stau ca la coadă la Mac. Uite, oamenii stau la coadă la izvor. Unchiul prima dată a ieșit, după aia s-a uitat. Să zicem că am fost pregătit.
Am fost pregătit să frânez, dar nu-i plăcut. Nu-i plăcut să vezi când iasă o mașină în față cu roțile virate. Fie că întoarce, fie că pleacă de pe loc. Roți virate, uite frumos și Duster-ul ăsta. Duster nou. Impresia pe noi 4x4 că nu scrie, dar e foarte frumos. Am făcut o mică pauză la baraj Copâlna aici și să continui în jos. O să merg în continuare spre casă. Dacă asta ar fi mai corect. Foarte faină vremea. Minunat. Foarte curios să văd cum a ieșit filmarea și sunetul. Sper că e ok. După ieșirea a fost minunată. Prima ieșire din 2026 bifat. Totuși parcă m-aș mai plimba un pic. Cred că nu mi-am închis la gât în curent. Bolovan pe drum.
chiar e rece aici. Am ajuns în Sășciori, pietre pe jos, uite, tot drumul a fost cât de cât curat, adică mă refer la mizerii, pietre, pietricele, dar în Sășciori sunt pietre, pietricele, no. Până sus la Oașa nu prea a fost pietricele pe drum, că de ce? Eu știu de ce, acum vă zic și vouă, care v-ați uitat până la final, dacă vă uitați. Drumul ăsta e bătut de camioane care împrăștie toată mizeria și nu de aparent curat cât de cât. Îmi stă unul cu Porsche în ceafă, deci că e hai, du-te, să te văd. Sunt și muște pe aici, enervat. Serios că... Aici e o problemă. Cu viteza și cu... mașina, poate. Cât avem? 40 la oră.
Acum avem 60. Acum avem sta pe loc. Ce să zic, cam atât a fost vlogul de azi sau ieșirea de azi sau cum vreți voi. Mulțumesc pentru vizionare și sper să mai facem vloguri din astea interesante. Vă salut, oameni buni. Asfalt uscat tuturor. Aveți grijă. Pa!